Uite că merge să... Că e lumină multă. Anton, dacă îți bag mâna în ciuful ăla, te fac permanent. Ce e aia? Aia de călătare. Văd acolo ceva, nu știu ceva. Haideți, papa, ne vedem pe video al celălalt. Oh my god. Eu mă duc pe aici. Hai să... Ne vedem video undeva la Aici, că eu... Haideți pe aici. Nu vine să cred. Am ajuns într-un loc în care nu știm. Zi tu, n-am ajuns într-un loc în care nu știm unde suntem. Nu știm unde suntem. Hai să venim, hai să mergem aici. Oh my god, am văzut ceva. Fugi, soră, fugi. Hai să mergem acolo, hai. Apare nu știu ce.